Hai, bună ziua, ce faceți? Ne plimbăm cu nepotul. Da, da, puțin la soare, nu? Da. Așa. Dumneavoastră sunteți bunicuța? Bunicuța, da, bunicuța. Da, salut, Stegan. Salut. Bine, atunci vă doresc un timp plăcut în continuare. Bună ziua! Mă numesc Elena Stanca, sunt directorul adjunct al acestei unități școlare, sunt profesoara lui Stelian Mantașca și fosta lui dirigintă. L-am cunoscut pe Stelian acum câțiva ani, un copil plăcut, agreabil, conștiincios, silitor, plin de energie, sociabil. Așa l-am văzut eu pe Stelian. Da. De problema lui medicală am aflat-o de la părinți. M-am simțit neputincioasă în fața acestei situații. Datorită situației lui medicale, absentat de la școală și pentru a nu pierde anul școlar, am luat inițiativa să-l încadrăm la învățământul, forma de învățământ, școala la domiciliu. Prin această formă de învățământ, el a păstrat legătura cu școala, cu cadrele didactice, chiar dacă o parte din ele, și legătura afectivă cu colegii, cu cadrele didactice. Noi i-am fost alături în situațiile în care el nu putea să vină la școală. Îl ajutam prin teme trimise prin e-mail sau prin mamă. Ca mama. Nu pot să-mi doresc decât un singur lucru: să devină sănătos, să redevină sănătos, să se întoarcă la școală alături de colegi, alături de noi, cadrele didactice, pentru că știu că își dorește enorm. Și noi îl așteptăm. Cu plimbarea cu bunicuța? Da. Da, acum colegii tăi sunt la școală? Da. La ore, da? Da. Ce ți-ai dorit tu cel mai mult? Să mă întorc lângă colegii mei. La școală? La școală. Îmi doresc pentru Stelian să revină în învățământ, să îmbrățișeze o meserie, să aibă o carieră în meseria respectivă, că știu că își dorește foarte mult. V-ați dorit cel mai mult de sărbători pentru Stelian? Sănătate pentru Stelian. Da, mulțumesc.